Cartea 1 a Regilor, capitolul 6. Chivotul se întoarce. 7 luni a stat chivotul Domnului în țara filistenilor și în țara lor mișunau șoarecii. Atunci filistenii i-au chemat pe preoții lor și pe vrăjitorii lor și pe descântătorii lor și le-au zis: Ce vom face cu chivotul Domnului? Învățați-ne cum anume să-l trimitem acolo unde este locul. Aceia au zis: Dacă trimiteți chivotul legământului Domnului Dumnezeului lui Israel, atunci cu niciun chip să nu-l trimiteți fără nimic, ci negreșit să-i dați un prinos pentru suferința din boală. Și atunci vă veți vindeca și veți dobândi ispășire. Altfel, mâna lui nu se va îndepărta de deasupra voastră. Atunci ei au zis: Ce fel de prinos pentru suferința din păcat trebuie să-i întoarcem? Iar aceia le-au răspuns: După numărul cârmuitorilor filistenilor, 5 fese de aur, căci rana a fost pe voi și pe cârmuitorii voștri și pe întregul popor, și 5 șoareci de aur, asemănarea șoarecilor care v-au stricat pământul. Și să-i dați slavă lui Dumnezeu, așa ca El să-și ușureze mâna de peste voi și de peste dumnezeii voștri și de peste țara voastră. De ce oare vă învârtoșați inimile așa cum Egiptul și Faraon și le-au învârtoșat pe ale lor? Că numai după ce au fost loviți, de abia atunci le-au dat drumul, iar ei s-au dus. Așadar, luați acum lemne și faceți un car nou și înjugați 2 vaci la întâia lor fătare și care n-au mai fost înjugate, dar viței să-i luați de lângă ele și să-i țineți acasă. Luați apoi chivotul Domnului și puneți-l în car, iar lucrurile de aur pe care îi le veți da ca prinos pentru păcat, să le puneți alături într-o lădiță și dați-i drumul să meargă. Și uitați-vă, dacă merge pe calea ce duce spre hotarele lui, adică spre Bet-Shemesh, înseamnă că el ne-a făcut răul acesta mare. Iar dacă nu, atunci vom ști că nu mâna lui s-a atins de noi și că ceea ce am pățit a fost o întâmplare. Așa au făcut filistenii. Au luat 2 vaci la întâia lor fătare și le-au înjugat la car, iar pe viței i-au închis într-o casă. În car au pus chivotul Domnului și lădița cu șoarecii de aur și cu asemănările feselor lor. Iar vacile au mers drept pe drumul ce duce la Bet-Shemesh. De-a dreptul mergeau vacile pe drumul acela și nu se opreau și nici că se abăteau la dreapta sau la stânga. Iar cârmuitorii filistenilor s-au ținut în urmă până la hotarul Bet-Shemeshului. Iar cei din Bet-Shemesh se cerau grâu în vale. Și dacă și-au ridicat ochii, au văzut chivotul Domnului și s-au bucurat să-l întâmpine. Carul însă a intrat în țarina lui Iosua, cel din Bet-Shemesh, și s-a oprit acolo lângă o piatră mare. Ei au despicat lemnele carului, iar vacile i le-au adus Domnului ardere de tot. Iar leviții, luând chivotul Domnului și lădița cu odoarele de aur care se afla lângă el, le-au așezat pe piatra cea mare. Iar locuitorii Bet-Shemeshului au adus în ziua aceea ardere de tot și i-au înjunghiat jertfe Domnului. Iar cei 5 cârmuitori ai filistenilor au văzut și în ziua aceea s-au întors la Ecron. Iată fesele de aur pe care filistenii i le-au dat Domnului pentru ispășirea păcatului. Una pentru Așdod, una pentru Gaza, una pentru Ascalon, una pentru Gat și una pentru Ecron. Și șoarecii de aur după numărul tuturor cetăților filistene ale celor 5 cârmuitori, de la cetățile cu ziduri până la satele deschise și până la piatra cea mare pe care așezaseră chivotul legământului Domnului, cea care se afla în țarina lui Iosua din Bet-Shemesh. Dar fiii lui Jehonia, dintre oamenii din Bet-Shemesh, nu s-au bucurat că au văzut chivotul Domnului. Iar el a lovit dintre ei 50.000 și 70 de bărbați. Și a plâns poporul, căci Domnul cu mare pedeapsă lovise poporul. Și au zis oamenii din Bet-Shemesh: Cine va putea să treacă prin fața acestui Domn Dumnezeu cel Sfânt? Și la cine se va sui de la noi chivotul legământului Domnului? Și au trimis soli la locuitorii din Chiriat Jearim să le spună: Filistenii au înapoiat chivotul Domnului. Coborâți-vă și urcați-l la voi.